Azi e prima zi în locația nouă. Întâi o să avem câteva ore de organizare a sculelor, că avem niște stive de Milwaukee de organizat, după care începem să băgăm mașini. Aseară, cred că am plecat de aici la 9:30, 10 pe acolo. Am ajuns acasă undeva până 11 și am zis gata, hai că mă apuc, mă bag la somn, e totul ok. Și după aia am stat până la 12, m-am gândit așa, mamă, să încep să-mi așez chestii. După aia am zis ok, gata, trebuie să mă bag la somn, resetez totul și mă gândesc eu de mâine. După aia am stat până la 1 și eram în continuare, să văd cum așez chestii, să văd cum pun. Și cred că m-am apucat la 2 și efectiv n-am putut să adorm deloc. Am făcut noi catering, am vrut să tragem o mașină, cum am zis. Ceva organizez brandurile de distribuții care le avem, adică punem VAG-ul, Mercedes-ul, BMW-ul și după aia le scriem și le așezăm frumos, să le încercăm să le băgăm pe toate și să ne intre toate la locul lor. Gen, să aibă loc și aparatele și tot. Și le triam acum, și le făceam triere, că sunt amestecate cum le-am încărat. Truse de presiune, truse de ulei, truse de calaj. Mercedes. Se face inspecția pe șantier pentru echipa recepție. Vă prezint în primul rând biroul meu. Biroul. Scaunul e pus. Trebuie și netul, că l-am net. Ai trei oameni? Da, ok. Mamă, stai că e lumina aici, ceva... Uitați-vă un pic, glumiți cineva. Că recepția vine până în aici, mă, mă, așa. Haideți, 1! Bă, stăm 3 persoane. Stăm 3 persoane, că am înghesuit, cred eu. Stau aici pe colț, întrerupem materialul ăsta pentru că vreau să vă anunț despre o campanie foarte mișto la care puteți participa și mecanismul e unul foarte simplu. Dacă alimentați la OMV până la finalul lunii aprilie cu combustibil Max Motion, diesel sau benzină, intrați automat în tragerea la sus pentru 20 de locuri, 20 de premii. Fiecare constă într-o experiență pe circuit alături de Simone Tempestini. Fii pilot pentru o zi. Cam așa se numește concursul. Și e atât de simplu. Trebuie doar să intrați în aplicație, în OMV My Station, și să activați concursul. Atâta tot. 28 ianuarie 2025, Coasta de Est pornește. Mamă, cum arată, fără așa pe banc. Păi nu mă stai. Dar unde pui tu brad acum? Așa sare dracu de pe șirocul. La spălătorie. Gata, mă. De mâine ne apucăm de gătit. O să vin aici aragazul, ghiuveta. Audă, mă, că se desface. A fost țipă. Ceva? Treaba e în felul următor. Motul abia a venit în locație de 2 zile. Mie mi se pare mișto că chiar e foarte liniștită. Ești liniștită? Pare bine. Pare că e bine. Numai că ne gândim, ușa asta destul de mult deschisă, ușa de la service. Ea a intrat la noi în hală, pentru cine nu știe, pentru multă lume de fapt, a intrat la noi în hală dincolo, în lanternei, când era atâta. Din momentul ăla i-am dat de mâncare, n-a mai ieșit din hală. Bine, de fapt a mai ieșit din hală, n-a mai plecat de la noi. Ușile în timp au rămas deschise, numai că s-au obișnuit. Știți cum sunt pisicile, se duc, se întorcă. Ea fiind într-o locație complet nouă acum, ne e un pic de frică să stăm cu ușile deschise, pentru că necunoscând acolo normal, se ducea la vecin, se urca pe casă, se întorcea, se ducea pe la alt vecin, adică era deja obișnuită cu cartierul, să zic, era la ea în cartier. Aici e o zonă nouă. Nu circulă foarte multe mașini, dar mai trec și ne e frică să nu cumva să se întâmple o chestie. Alin, vii un pic? Hai să vedem cum se scoate.
Eu zi-l. Lăsă și eu așa un pic mai jos. Când am scos asta din aur, ai auzit? Da. Că a bipăit. Păi, cred că poți să-i dai să facă și zgomot, în cazul în care rămâne undeva să auzi din telefon. Da, posibil. Și vrem să-i lăsăm asta o vreme, ca să ne asigurăm că nu se pierde. Cam asta e treaba Până și... acum a fost foarte cu minte, dar poate dacă iese pe afară, nu știu. Vedem după aia care e treaba. Scuză-mă un pic, domnișoara. Vedem și cum se obișnuiește cu ea și nu vrem să o lăsăm prea mult timp. Păi da, o incomodează probabil. Bine, e super ușurică. Ne-a scris cineva, mi s-a părut amuzant, ne-a zis cineva, scoteți clopoțelul că îi afectează auzul, auzi? Și îi răspunde Coță. Îi răspunde un prieten, persoane pe Instagram și zice că e ultima problemă într-un serviciu auto, clopoțelul. Da, cu toate celelalte zgomote. Ideea e că de când i-am pus asta, de obicei când îi puneam orice altceva, începea să zbătea, dătea cu spatele, dătea cu fața, fugeau. O deranja. Când i-am pus asta, a plecat normal, n-a fost deranjată nici o secundă. Adică. Da. Și acum doarme cu ăla la gât, adică n-are niciun stres. Și eu zic la fel. Cum vreau și să filmez, măi, ia uite-mă ce faci. Aoleu, cu ce m-ai prins acum? Cu ce te-am prins? Ăsta e ultimul model de reparat mașină. Meserie de aur. La ce lucrezi? Ai de lucru permanentă de te bucurat. La o Honda Jazz de 1 litru, discuri plăcute, lichid de frână, ambreiaj, tacheți, timering volantă, Mamă. locurii de sus plăcute, locurii timering cu de viteze și verificare. Și un aspirator de la Chesă. Da, ne facem treaba. Ce faci aici? Uita mea să vedem. O distribuție cu la pompă. Ce trebuie? Noua casă și nouă bancă aici? Bă, E mai ok decât... mai ok, nu cred că... Nu cred că e termenul ok spus. E mult mai ok și aș dori tuturor mecanicilor să lucreze pe o astfel de mediu. E altceva, nu știu, parcă merge treaba mai repede, lucrezi mai bine, le găsești mai bine, nu știu, e altceva. Dar unde vedere că acum fiecare avem sculele noastre, chiar și particularitățile alea mici, uite, vinovat. Uite, mai aveam clește și aveam la comun, una alta, acum sunt doar ale mele și na. Din nou, piese, uita mai bancul aici mare. Poți să țin piesele, ai văzut înainte când filmam, mai țineai pe jos, le mai băgai pe sub bancul, coși de până aici, frumos, nu se mai vadă urât. E altceva, muncești de drag. Ce crezi că fac? Te prind aici în fapt. Te sună clienții, te caută lumea și el își face Unii detailing. muncesc, alții, ia uite, se vede transpirația? Am muncit ceva să dau. Da, mă, dar muncești pentru tine, ia uite. Cu ocazia asta o stăpâne sănătos. Să rămână, mersi. Ce faci? Bine, uite, am descoperit zgârietor, că nu era nimeni nimic. Bine, curăță, dau folii jos. M-am angajat partea la Perfect Finish aici. Da, mi-am achiziționat recent această mașină de pe SUA. Majoritatea pe SUA, mai ales din California, de unde sunt astea, Los Angeles, zona aia. Sunt legale foliile inclusiv pe parbriz. Din La fericire, ei sunt multe chestii. am văzut inclusiv mașini cu folii pe parbriz și, Doamne ferește, nu înțeleg cum poate să meargă așa. Dar și asta avea cum avea pe spate, erau și pe față. Mamă. M-a ajutat Mircea să dăm jos și acum curățam adezivul, care e partea cea nasoală, mai ales la astea fără ramă la geam. Ăsta e G, nu? E G26, ăsta seria 4 Grand Coupe 430i din 2020. Da, nu, sunt frumoase. Toată asta la G-uri, îmi place super mult interiorul ăsta așa. Da, da. Hai, Mircea, ce faci, mă mă, las aici? să mă duc și eu să muncesc. Du-te, du-te. Mamă, Ne-am apucat de camioane că nu mai merge cu mașini. Grafic pe dube, Că uite, turismele astea mici. de 20 tone. deci X6 ăla zici că e smart lângă tine. Uite mă aici, unde e oglinda, ești nebună? Da, așa că nu mai știu pe unde să trec. Că nu mai încape nimic de mașina asta. Uite și tu câta mastodon. Și la asta e preț de dubă, e ce că... De tir. De garsonier. Uite, da, uite cât de mic e X6-le comparativ cu monstruozitatea. Da. Ce faci? Colantez. Bine, acum nu fac nimic. Păi văd că nu Mama mai... mi-a luat și o pauză de casă. L-am ajutat pe Sorin. Adică să nu creadă lumea că mai văd ăștia poate pe la noi pe YouTube că mamă câtă treabă avem și eu de fapt stau degeaba. Mă duc înapoi la băieți că s-au apucat și ei de treabă, gata. Prima zi la coastă și Alin nu lucrează la un Passat. Da, am făcut constatare. Am văzut, dar nu m-am dus peste tine acolo, bă. Din păcate, prima zi a mea, de fapt nu prima lucrare,
N-a fost ceva pe placul meu neapărat. Dar nu neapărat că e Citroen, deși influențează și asta clar. Nu știu dacă doar eu ca mecanic sau dacă toți mecanici în general au o chestie cu mașinile, dar nu ca o pierdere de ulei printr-un loc. Astea care sunt peste tot așa, pline din toate punctele de vedere și mai au și tot felul de improvizații, adică nu mai au clemele originale la scuturi, la carenaj, la chestii și sunt peste tot puse șurub lângă șoricel, lângă o sârmă trasă pe undeva și e genul ăsta de lucrare care nu e foarte, foarte pe placul meu și uite, dacă vii aici și te uiți, se vede o băltiță acolo. Nu știu exact, se vede, e rău. Tot ce e la mașina asta e rău. Cred că singura rezolvare ar fi cu motorul jos sau ceva și făcut tot. Uite cum o filmă. Dar cum e lucrul la nou banc aici și la nou acasă? E mișto, dar încă ne acomodăm cu sculele, ne dăm seama că stai că mai trebuie bucățică, o perie, o chestie, dar altceva, mai ales cu sculele e la alt nivel. Totul, adică nu trebuie să mai chinim cu nimic, doar punem mâna și se desface instant totul, e ce trebuie. Domnul Dragoș. Tu n-am breaj de făcut, am avut un noroc de lucrări. Am înțeles de asta Păi, te-am aranjat pe aici. nu lucrările în sine, că n-am probleme cu ce fac sau așa. Arunc un ochi în scutul ăla odată, dacă vrei. Și după aia ce ești pe jos? Deci dau cu motora degeaba, pur și simplu degeaba. Stă pe creier. Și mai are și vecinca lumea de elevator aici, așa că... Lucrarea de înainte am avut o revizie, după ce am terminat revizia, dacă mă vedeai cum arăt, ziceai că am lucrat cel puțin 3 săptămâni în hainele alea. Linia ai un ajutor aici. S-a pus acolo iar? Da. Asta și mai devreme. Păi și ieri a dat Wissam un scut jos, s-a dus, s-a așezat pe scutul ăla și a stat 7 ore în continuu, fără exagerare, a stat acolo. A dormit, s-a ridicat, a mixat pe picioare, dar a stat acolo, nu s-a mișcat. Mai am 2 băieți în spate. Mai am 2 băieți în spate. Bag și rubul. Gata, nu? Da, am băgat și rubul. Poți să-l iau? Pe viitor te rog frumos anunț. Ai anunțat? Ce-ți fac, mă, băieți? Cer scuze că am luat imbusul meu pe care l-a dat Wissam cu Dragoș, cum ar veni, o chestie de asta. Ta să o aducă la loc și eu știam că era la mine pe masă. Am avut nevoie de ea în continuare. Aia zic. Ai nevoie de imbus de 8 la distribuția. Ai zis că pui cureaua asta, n-ai mai pus-o. Te bazezi? Dragoș, hopa! Hopa! Vălică ce zicea acum? Câțiva ani, Vălică a fost cu casetofon, combină, nu știu cum dracu să-i zic, cu 2 boxe. Vălică băga ceva de dimineață. Bine, Vălică undeva în octombrie începe cu de-alea de Crăciun în general. Și ăștia ce au zis? Băi, eu parcă aș asculta altceva. Și a luat Dragoș o boxă, mai măricică, și a luat după aia și Alin și când a văzut Wissam, unde era el la elevatorul din spate de acolo, a luat și el boxă și practic cum era la noi? Când treceai de la un elevator la altul, Treceai prin prin 3 genuri muzicale și tot ce-ți mai trece prin minte, știi? Și toate continentele posibile. Și de acum... I-a rezolvat băiatul nostru. Asta vorbește cu... A găsit Alinu o piesă defectă, ia vezi. Ce-ai găsit, Alin? M-am după șoricii, mai avem cu șoricii. Nu știu, mă, ce faci tu, mă? Pisica mă, după șoricii, mă, bun. Păi, să-i prinde. Vezi, dacă nu-i găsesc, îi prinde. Asta era treaba ta acolo cu cureaua aia. Ce faci, mă? Nu e treabă, ce fac? E lumina asta de la Milwaukee, Doamne ferește cât de șmechere. Pe lângă faptul că magnetul e tank, hai să le arătăm acum că e prea tare faza. Uitați-vă la... Du-te la... Ăsta e fisul ăla, cum ar veni. Da, exact, Bă, magnetul ăla, dacă tragi mai tare, cade mașina de pe elevator. Și te joci și e brațul ăla articulat în toate felurile posibile. Și te joci cu ea și o ghidezi cum vrei și nebun, e super tare. Bă, nu ocupă mult loc. Nu ocupă mult loc, știi? Deci în momentul în care lucrezi sub mașină, gen oricum o pui, atunci e sub mașină, ești nebun. Că noi tot timpul, de-a lungul timpului, a fost problema că pui LED-uri, știi? Pui LED-uri în față, pui LED-uri în spate. Acum nu mai sunt LED-uri în față.
Că e treaba asta perimetrală de la Design Radar care ne-a rupt capul cât de șmecheră poate să fie. Dar e vorba că sub mașină degeaba nu te ajută lumina de sus. Și noi ne-am mai gândit de-a lungul timpului, bă, să punem ceva pe la elevatoare, să punem ceva pe la brațe, Doamne ferește. Deci lumina asta este ireal de șmecheră, jur. Efectiv, tot ce-i de lucru, nu vă că tot ce-i de lucru sub mașină, E super. când ai pus asta, și mai e o schemă. Pune-o pe elevator să vadă magnetul. Fii atent. Nu, și când o tragi se desface, gen. Da. Asta e ideea. Da. Deci e acum, bă, N-ai cum să iei. bă, nu scoți de aici, ești de mult, știi cum e magnetul? Tragi un pic de ea. Ba da, dacă Greu. trag tare pot. Greu. Dacă să... Tragi magnetul Și acum au făcut treaba asta. cu un deget. Au făcut treaba asta, uite-te un pic. Care practic împinge ca să poți atât de puternic magnetul, știi? Ca să poți să o scoți de acolo. Nu știu cum să le arăt dacă am avea ceva metalic. N-am văzut. Locație nouă, curat, țiplă, totul nou, scule noi, tot, salopete noi, pe jos, tot. Și uite cum arată mașina pe desubt. Nu judec, zic doar că nu știu care erau șansele ca prima lucrare să arate fix așa. Dar trebuie rezolvat, dacă dorește clientul, bineînțeles. Aveți și cu pile de antigel și cu ulei și tot ce trebuie, sârme, șuruburi băgate. Păi practic dacă cureți o să vezi exact pe unde se pierde. Când sunt atâtea pierderi de ulei, nu prea mai merită nu mai curățat, merită făcute direct toate de sus până jos și atât. Șansele ca ea să piardă dintr-un singur loc undeva pe sus și să se prelingă peste tot sunt mici. Probabil pierde peste tot de la început și gata. Adică ai văzut că și acolo sus la injectoare era ulei, deci de acolo vine și merită făcut cu totul curățat. Și aia e. Unul dintre băieții care se ocupă de amenajare, pentru că ați înțeles, noi suntem în prima zi de lucru, dar aici e gata. Aici nu e gata, mai e un pic de lucru, dar noi trebuia să dăm drumul. Aici e mai e un pic de lucru. Și de dimineață, unul dintre băieții cu amenajarea, care e unul dintre fanii noștri numărul 1, băieții, ziua mea, vreau să vă servesc și eu cu câte o bombonă. Nu m-am dus, a zis că n-a vrut să meargă la băieți să nu-i deranjeze sau ceva. Tot Bogdan îl cheamă, am plinit 51 de azi, mulți înainte Bogdane, mulțumim că ne urmărești. Și acum, momentan, îi pregăteam ceva aici. Un pachetel. Un pachetel. Îi pregăteam un pachetel cu multe chestii, cu multe amintiri. Sper să nu se supere cineva, îi dăm o uniformă oficială. O să știu doar eu și tu care te uiți acum la clipată, dar nu o să mai știe nimeni. Noi doi o să știm atâta. Nu mai râde că sunt 3 acum după ce ai râs. Încă un tricou cu Bosch Car Service. 2 brelocuri cu motul. Aici am cu o șapcă de la beta. Bă, și o să te lăstea spre marfă. Și o lanternă. N-ai? Nu. Îți spun o vorbă bună dacă e. Pune-mi o vorbă. Gata. Sunt și astea aici. O pun. Stai, că na. Ca să fie toți prietenii implicați în treaba asta, știi? Să nu uităm. Dar nu știu ce le pun. Vrei tu cutie? Cum îți dai seama ce o să zică lumea? Bă, dar mie mi-a dat doar un breloc. Păi da, mă, dai ziua omului. Haideți, mergem. Da, mulți ani cu plăcere. Dar nu trebuie, mă mulțumesc mult din suflet. Cu plăcere. La mulți ani. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Mamă, cât de bine arată culoarea. Nu cred că noi n-am mai... Mamă, cât de tare arată închis la culoare. Și aici n-am văzut. Jur, știi de ce? Că noi urcam în continuu numai până aici și era alb momentan. Da. Mulțumim mult, băieți. La mulți ani, Bogdan. Mulțumim frumos. Cu mare drag. Cu drag. Mamă, cât de tare arată, nu cred. Arată închis la culoare, nu cred. Normal că mai ia un pic din lumină, dar arată modern. V-am luat cu mine. Hai înapoi spre partea a doua. Hai să mâncăm. Spre partea a doua a primei zile la coastă. Hai să mâncăm. Pauza de masă La masă. bucătăria încă nu e. Pauză de masă, versiunea 2 stele, să zicem. Pe recepție, bă. Pe recepție. Pauză de masă de buget. Adică la 2 stele. E masă. Păi nu mă, dar e la 2 stele. Ia zi.
Am Ce venit te aduce pe aici? să facem și noi aici, că ți-ai aranjat frumos Cât de cât așa. locul de joacă. Nu știu cine a deschis asta. Ne-am jucat noi mai devreme cu ea. Da. Mai erau Și câteva chestii. chestii. Aici am lanternele de-astea la încărcat, acum aici niște șoricei, niște de-astea pentru scuturi. Aici niște tubulare și niște. Aici nimic. Mănuși, asta de forță majoră, niște perii. Aici or să mai vină niște chestii. Aici mai am 2 truse, ceva pentru alternatoare, niște pânze, un încărcător. Aici mi le-am regrupat toate, că astea veneau mai jos, sertarele. Așa. Așa. Aici așa. Fac. Pădorul, știi pădorul? Nou dorul. Aici tubulare de roți, adaptare bormașini, impact, chiznițe, niște furculițe, prelungitor ok din aia de o acționez de aici aici, pentru spațiile nașpa, niște strichezi din ăștia de prelungire, adaptoare, aici o parte din scule, ăsta e băiatul greu, ăsta e la nenorocitul. Aici e coșul de gunoi, aici niște chestii de întreținere, să ștergi semnul alta, zona de cârpe, dinamometrica care va veni pe elevator acolo, dar trebuie să așteptăm niște chestii pentru agățat. Asta e un organizator, o oglindă. Aici sunt niște tubulare care vin pe cheia asta, pe scula asta. Pac. Și bagi tot așa în zone mai greu accesibile. Aici sunt niște combinate rapide cu balama. Încă o lanternă, încărcătoarele. Și aici dulapul care momentan e mai mult gol decât plin. Eu zic că sunt cât de cât aranjat. Zice, deci am mâncat și am ieșit afară, stăteam la noi acolo. Și să bem o de băncurcă, dar eu nu zice, eu te pe ăștia, zice, sunt frați cu ăia mici de la noi. Care e ea, mă? Ăia mici, că avem și noi unii mici, așa, de înălțime. Așa. Și zice, ce-ori căuta ăștia? Eu printre geam văd cine e și mă ridic, zic, ce căutați, mă? Păi, antifurtul. Și eu în gândul meu, ce antifurt? Da, eu nu-s de acolo. Da, mă, veniți încoace, 50 de lei. Aseară s-a găsit un antifurt la noi la ușă, jos, în față, la recepție. Păi, care era de la un Golf 7 care noi l-aveam pe elevator. Așa? Dar antifurtul era în portbagaj la mașină. Și cum a ajuns? Păi nu era al nostru, era al vostru! Eu tot un Golf 7 am făcut, tot un Golf 7 și s-a dus așa după antifurtul la Golf 7. Dă-le 60 de lei tips. Ia mă să zici ceva frumos. Dă-le băiatul ăla că... Ai găsit ceva? Da, are joc în pivotul ăsta. Cam obosit pe bucșile la basculă. Cam atât. Pe jos. Nu era îngrijită mașina. Aici e slab ăsta, de-aia pierde. Probleme pe la termostat, din ce spune el. Băi, dacă vă zic că am visat la asta, 15 ani am visat să văd asta. Nu mă, curățenie. Da. Curățenie. Stai că nu vreau să mă duc într-o direcție greșită. Era și la noi curat. Dar n-aveai... Știi, nu erau condițiile să faci la nivelul ăsta. Deci, faza mega marfă la aplicația asta, SmartThings, stai să vă arăt, este că am aici climatizarea. Astea sunt toate unitățile. Poți să controlezi individual. Sunt 5 unități. Habar n-am dacă... De fapt, stai că le-am arătat în clipul celălalt. 1, 2, 3, 4, 5 în capătul celălalt. Faza mișto e că le pot controla pe fiecare în parte. Se pot seta niște programe cât să plece dacă noi începem de la 8.30, de la 7:30 să bage mai tare. Noaptea n-are sens să lăsăm pe blană, lăsăm pe low. Normal pentru consum, care și așa o să fie. O să mai avem foarte multe jucării de la Samsung de legat, după cum ați văzut probabil deja în clipul anterior. Și acum, cum s-a băgat, mă? Voiam să configurăm Add Device. Configurăm Smart Agolo Motul, da. Motul, haide vină în față un pic. Haide mă, poate mă vii la mine. Zici că e la veterinar. Vrem doar să ne jucăm cu ăsta, să-l pornim un pic. Alinie un pic nemulțumit.
Că mi-a zis că pe anumite zone ar fi vrut să insiste cu mopul. Și i-am zis că avem mop tot de la Kercher și a început să râdă. Nu mai mers fix aici, nu mai mers. Ce-am vorbit noi de dimineață? S-a îndeplinit. Dar s-a schimbat treaba la farul. Că îi țin la perfect finish? Deci motul e aici. Ne dă adresa. Fii atent, apelare. Dar știi ce-i tare? Am oprit. E haios că atunci când nu o găsim și e băgată pe undeva și e liniște în hală, Îi dăm... o auzim, îi dai un bip. Și acum la final am două întrebări pentru voi. Întrebarea numărul 1. Vă place acest stil nou? Și când zic asta, sincer, nici nu mi-e clar la ce mă refer. Dacă mă refer la stilul ăsta de clip pe care l-ați văzut azi sau la stilul ăsta nou. Așa. Și întrebarea 2. Ce ați vrea să vedeți următoarea chestie? Două variante. O tigaie de drift sau să ne luăm un kart cu care să ne dăm prin complex pe aici? Nu vorbesc cu tine. Am înțeles. Bine, scrie jos și vedem data viitoare.